părere de rău, piața Republicii este inundată de produse lactate care, într-adevăr, le aduc consumatorului, spunem, multe prejudicii economice, pentru că la moment nu se numesc importatori sau nu se numesc cei producători care profită de faptul de a economisi și de a, spunem, scădea costul produselor, utilizând ca materie primă produse de origine vegetală în produsele lactate, adică uleiuri de palmier, etc., etc., totodată ne aducând la cunoștință consumatorului despre aceste fapte. Produsul este menționat cu niște litere foarte mici, însă brânza este cu litere majuscule și consumatorul nu toți pot să-și pună ochelari și citească. Citește brânză, însă nu citește că e produs din brânză și sunt utilizate și produse de soia, etc., adică alți aditivi alimentari, alte ingrediente decât cele care ar spune că brânza este produs de brânză natural. Iată, prin așa metode, prin așa, spunem, informare a consumatorului, mulți din importatori și chiar producători autohtoni profită și avem, cu părere de rău, aceste produse pe piața Republicii. Tot aceste șeretliguri le spun.